astăzi a apărut Clancy. Hai să-l luăm. Direct îl iau. Let's go! Ia să vedem. Cât vreau la 52. Ce frumos arată. Este prea OP. Mi se pare că mergem cam lent. Îmi fie o leacă mai greu la început, până mă obișnuiesc cu el, dar să fie ok. Să vedem și ultimatul și... Cum? Hai să-l găsim pe Fred. Pentru el are multă viață și ne putem bate joc. Ultimată mai ales. Uitați. Ne băgăm în el. Hai. Săracul focă. Red Warrior! I'm on monster roll! Oh yeah! Let's do this! Mi se pare mie să o are viață puțină. Ne trebuie să-mi fie greu. Nu lasă-mi să ajung și ultimată. Oh, ce vedem. Nici n-am chestia galbenă aurie să fie. O da ceva. Nu că l-am apucat de la 3. Trebuie să l-ai bătut pe una pe Clancy. O da seama că nu mai pun voie să facă. Contez de el. Așa. Eu acum m-a dat și de ăștia mai mult. Oameni mai mult. Uitați o logică a Brawl Stars-ului. 2 kill-uri. Aha. 6 kill-uri. Ok. Câte dead-uri ai avut? 5. Ăsta 4. What? Cam acesta a fost și videoclipul, băieți. Dacă mai doriți, scrieți-mi în comentarii. Pa, pa! Dacă dai subscribe, ești un Sigma.